Salutare gamer, doamne. Salutare YouTube, de ce am frame ăsta așa mic? Sigur am eu ceva aici. Da. Sigur. Tiny plus 6. Așa, asta. Și azi am de gând să fac o cameră cu furnace-uri. Da. Dar nu știu unde. Știu, fac mai multe furnace-uri. Șmecherie. Și am o grămadă de cobblestone. Cred că trebuie să ne culcăm, nu? Da, sunt mulți în jur. Serverul nu s-a dus deloc. Da, se aude foarte tare. E de afară, spune că e de afară. Aoleu. O să pun o mică pauză și revin mine. Gata, e dimineață. Era un creeper pe acoperiș. Deci călcați pe bucata asta de cobblestone. Credeam că intră în casă. Eram sigur că o să bubuie. Dar ceva gen. Fuck this shit. Pac, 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 pac. Niște furnace-uri. Lecăboș. O să vedem. Pac, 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 pac. Și mai trebuie un furnace. Really, brother? Poate un pigeon, nu? Nu, asta ne facem. Pac, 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 pac. Și ne vom aici. Ne trebuie 9 stack-uri de coal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și încă jumătate. Cum era emisiunea de ProTV, nu dacă o știți, nu știu, nu cred că mai este. 2 bărbați și jumătate. Aici am zis 9 stack-uri și jumătate, știți? O mică coincidență de care nu prea mi-am dat seama. Și, ca să fie un stack și aici, așa. Și, da. Am obținut din greșeală. Pe... Și pe ăsta. Așa. LOL. Era frapsul. Nu a oprit. M-a dat o eroare și nu. N-avem mâncare. Și că a dat o eroare și n-avem mâncare. Wow, aproape tot gata. Super. Așteptați să mai dea erori, deci asta e. Și sorry dacă se mai întâmplă să nu înțelegeți, dar lol, câte chesturi pune tanti asta. Și aici ce mi-a pus? Cât col! Asta le-am făcut off camera. Chiar de până la acesta s-a dus. Deci câte etaje a fost, să zicem, tunele. Pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și se zice la al 7-lea tunel. Stratul 11, diamante. Ce mi mai place mie viața. Mersi, mă. Chiar nu trebuia, să știi. Uite, mă, le și spargi. Eu ți le pun și tu le spargi. Uite, mă, că tupeu. De tupeist. Te-ai descurci tu. Super tare. Am jucat o grămadă. Are you fucking kidding me, bro? Lasă-mă în pace, mucigașule. Nu prea avem mâncare, trebuie să ne ducem neapărat acasă să mâncăm. Și eu și în realitate trebuie să cam mănânc. Să mănânc un pic. Am frame foarte mic. Dacă n-aș fi nevoie să filmez în full screen, ar fi super tare.
O să luăm tot ce e aici. Pam pam pam, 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 pam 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 pam. Lol. Câte sunt, boy? Câta copacul! O să strâng ceva din el, lol. O să le strâng și pe ale imediat. Nu fă botică, ai botic de răteșcă. Lol, ce mi se tot întâmplă chestia asta? Nu știu. Mai punem un din ăsta. Și doar 4 bucăți de rând? Puțin. Putâzin. Food. Și ne-ar mai trebui un măr ca să completăm toată viața. Tot hunger barul ăla. Gata. Ors. Câte avem? Putem să punem asta aici. Asta aici. Aici și... Hai să punem. Pam pam. O să le pun așa. În ordine. Și nu știu dacă am făcut asta off camera sau on camera, dar am mai vândut din Cobblestone chestii trestii. Comerțul. Așa, eu și comerțul. Aoleu. Și astea 200 cu și un pic le vindem. Plus Cobblestone. Bă, fără sabie. Doar un diamant. Mi se pare că atât am trebuie pentru armură full. Like a boss. Ce faci, mă? Bă, lasă-mi cățelul în pace. Bam. Bam, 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 bam. Like a boss. Hai să ne facem o armură. Full diamant. Deci facem așa. Pam. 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 Mai puțin, dar 24 trebuiesc. Și acum să ne facem și un enchantment table. Like a bush. Arată bine, hai să fac o poză. Așa și câinele în poză. Să mă văd eu așa cu armură de diamant. Și cum am zis, să faci un enchantment table. Mă rămâne doar un diamant. Ba nu, facem și un jukebox. Like a boss. Ceva cu like a boss. Și unde e obsidian? Să nu zici că nu mai avem obsidian. Să nu zici că nu mai avem obsidian. Am picat ce să ne uităm. Nu se poate. Ba se poate! Vă spărați dacă mergeți să strângem puțin obsidian. Un picuț. Așa, un pic like a boss. Țac, țac. Hai, armură, mă. Ce naiba. Bă, în caz că mor să-mi las diamantele acasă. Zile diamantelor mele că le iubesc. Trebuie să mă culc. Hai, de ce m-am dat jos din pat? Nu ți-e rușine, câine rău. După aia că dau în tine plângi.
Nu fac botică. Lol, asta e Sparta. Ciudat. O intrare mai rapidă. Apă. Și trebuie să descoperim asta, că nu prea e mult de lumină. Uitați aici. Nu este. Așa e bine? Eu zic că e. Bam, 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 bam. Ah, 4 bucăți trebuiesc, da. 4 ori 5 pe 60 de secunde. Un minut o să ne să spargem. Fără erori, așa știți. Pe fiecare total o să ne ia 60 de secunde, un minut. Deci o intrare mai rapidă. Știu că am mai lăgălat-o cu apă. Lol, epic fail. Să găsim undeva obsidian, într-un cave, ceva. Dar până încerc să mă dau un pic pe peaceful. Doar stând în niște obsidian. Nu, da, pe aici a fost un tunel unde am găsit primele diamante. Ce bucuros eram. Aici am coborât în jos și am găsit... Nu, aici am găsit diamantele. Unde aveam din nou pickaxe-ul pus. Uite, niște iron. Acolo am acoperit eu cu iron, nu că era niște iron. Niște col, dar nu avem nevoie, că avem col și pentru 70 de vieți. Vorba bine. Deci mi s-a părut mie că am auzit un tren ca în Half-Life. Întrebare. Ok. Leacă, boss. Sper că nu e adâncă lava. Nici nu vreau să testez. Adică aș putea să testez, dar mi se consumă armura. Chiar foarte mult. Uite, deci am mai luat eu. Deci, leacă, boss. Like a boss. Și pot să spar și pe ăsta. Sau nu chiar. Da, nu puteam mai pe ăla, dar pe ăsta pot. Sau mai bine hai să verific. Da, pot. Așa și îl spargem și pe ăsta. Așa, puțin like a boss. Și o să ne urcăm să facem un enchantment table și un jukebox, chiar dacă nu avem music disc. Parcă pe aici era. Așa. Și încolo. Like a boss. Nu, încolo era. Știu că ce-ai pus cobblestone. Da, acolo e o mină. Nu vreau să explorez acum. Poate off camera. Știu și eu. Da, poate pe aici am venit. Stai.
Aha. Încoace mi se pare că este. Mica noastră mină. Sac. Da, aici este. This is mine. Când am făcut ultima dată stânga, mi s-a părut că pe speed up, nu știu ce. Nu. Atunci cam așa. Așa. Deci, cum poți să joci? Hai, înțeleg, așa, da, dar cu mouse-ul. Și nici așa. Ăsta e că l-am dat de tot, lol. Așa cât de cât, dar nici așa. FOV normal. FOV, cum se zice, eu zic FOV. Ah, ce? Fail și cu fail și epic fail epic, etichetică. Ok. Că îți trebuie și o carte. Hai să mai ordonăm un pic chestiile astea. Ce scrie aici? Hai, mining 116. O să se întoarcă cât de curând. Cu sabia, mie mi se pare că se dă cât de cât repede. Lol, e gol chestul. Îl pun aici. Pam. Îl tem și pe ăsta. Dar n-are foarte multe în el, la semnert, asta îl tăiam. Să le punem aici. Avem și lapis la mine. Îl tem și pe ăsta. Asta e full. Dacă vă întrebați cum le pun direct așa, am apăsat pe shift stânga și click. În caz că nu știați. Știu că știați, dar în caz că nu știați. Și mi-am pus diamante? 4 diamante? Like a boss. Gata, mai ce spun aici. Chiar că este bun minerul. Mi-a dat 4 diamante. E și alea bune. Până unde a ajuns minerul, că nu pot să filmez foarte mult 2.5 cum ar fi trebuit să filmez. Bă, numai că s-ar putea să mi se ducă anul de la armură, se duce că intrare un mob în tine. Din câte am înțeles. Să ajungi la bedrock. Bă, să... Și dacă moare ce? Se responează. Bă, să-mi aduc ceva diamante, nu? Da, mă, să te ajut. Da, trebuie să sun niște cablu, sunt de aici. Nu, încoace. Vezi, mă, că știi. Da, mai ai și acolo. De pus.
Ai pus unde vreau să spun și acolo ai pus. Bravo. Dă-te. Aș trebui să-i pun numele ăsta. Tanti Maria, nu știu. Tanti Maria. Marioara. Luminara. Luminița. Cum îi pun? Lal. Și video se va apropia de sfârșit. Asta a fost cam tot. Vom ajunge și acasă să facem alea. Nu uitați, dacă v-a plăcut să dați like, subscribe, comment, share, etc. O să ne vedem într-un next episode. Da. Însă că mai am Alex, în te grăbi, că mai ai. O să-l facem și pe asta. De ce am atâta lac în spate? Lol. Video settings, mereu asta fac eu. În video settings. Bregnez. Lumină multă și lag mult, nu da lumină multă. Știu că am luat una care mi era făcută parcă. Ok. Și mai rămăsit. Super. Și din câte știu, era acolo bucata de glăs spartă. Mai intrare un pic mai rapidă, nu? Like a boss. S-au prăjit 2 stecuri. Super. Pam. Pam. Dormi un pic. Așa. Puțin lemnișor sper că avem, da? Dar hai să facem o carte, să văd dacă ne ajunge. Nu trebuie să ne ajungă. Nu, invers era. O carte se formează din 3 din alea. Și acum ne trebuie niște lemn, puțin lemn. Așa. Bam. Nu, cum era? Așa. N-am diamante la mine. Lol. Da, lol. Jukebox. Like a jukebox. Așa. Și punem regele acolo. Tronul. Și diantele salariului. Deci facem și o fermă de sugarcane în care să strângem chestiile astea. Ok, asta a fost tot pentru azi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați like, subscribe, comment, share. Am mai stat o dată. Ne vedem în episodul următor. Bye bye.